Salutare, mă jucăm la un episod pe acest canal. Astăzi ne jucăm Extreme Cars Driving Simulator 2 și stați un pic. Ok. Mamă, să dăm și noi un pic mai încet. Vreau să merg un pic la aeroport. Adică, bine, hai să șterg. Și astea cred că o să le pun aici. Facem o poză că îmi place. Let's go! Au! Nu știu ceva inclusiv. Să scrieți în comentarii dacă mai vreți serie cu jocul ăsta. Și dacă mai vreți să facem jocuri cu mașini. Sau scrieți în comentarii cu ce vreți să fie jocurile. Cam o grămadă de jocuri și nu știu cu ce să fac. Papian. Okay, let's go. Let's go. Săraca mașină. Și în gameplay, boss. Cred că, cum se numește? Cred că o să-mi schimb numele de canalul Noob Gamer. Nu. Da, Noob Gamer. Mă rog cu joacă-le. Și cred că să-mi schimb, deci... Bine, m-am schimbat să fix în numele astea o să mă schimb, dacă să mă schimb pe nou ceva, nu știu. Da, și majoritatea filmează cu mobilul, nu vă recomand mobilul, nu vă recomand numai la început, deși în vedea cum se treaba cu asta, eu nu vă mai recomand. Vă recomand așa, după ce voi să fiți mai șmecheri. De fapt nu, cu mobilul nu ești noob. Adică, să
eu vă recomand de record. Stați un pic. Ce e acolo? Acolo... Asta nu este desenul meu. Stați un pic că fac o chestie. Îi fac așa de simplu. Îi fac o cură. Da, să dăm cu spatele. Vreau să vă arăt cu... Voi vedeți că sunt niște... Uitați, uite de dacă vă uitați atunci acolo, acolo și acolo e ceva, dar nu știu ce. Hai să vedem și noi între timp chestia asta, știința asta, nu știu ce să dau. Ce trebuie noi asta? Hai să plec șmecher astfel. Minecraft nu știu dacă se mai așa, pentru că eu instalez după am doi telefonul și durau și nu știu, când ce să instalez pe altfel nu merge, nu știu, cred că trebuie să caut un alt joc din asta și să vedem. Întotdeauna mi-a plăcut când mi arată chestia asta, pentru că nu dezorientez. Așa nu vreau mă dezorientez și... Bine, de ce fac chestia asta începem așa sunt de acolo. Stați să-mi pun și mă uitat. Eu cam asta că zicem că e cam asta că-l derapat mașina. Da. Cred că... Cred că vineri s-ar putea să apară un live. Deci dacă îmi țineți antene. Înțeleg nu chiar nu știu, cred că să apară un live. Mamă ce lag am. Mamă cât lag am. O să fie ca un slow motion chestia asta. Când îți vă zic că am oprit un din asta. Mai pornă de voi. Ce mașină e aia? Și mă trece pe mine, boss. Nu să răscă un NPC, să văd ce se întâmplă. Asta e mașină dragă, e clară. Hai na! Dacă am de trafic, nu e posibil să scot în locul ce, nu știu, am încercat de mai multe ori și n-am reușit. Intrăm, nu mai puțin îndată. Abia câteva locuri. Nu am puțin simplă din nou. Fac drifturi. Let's go, boy! Bă, dar eu chiar să nu la... Muzica, am văzut că... E mașa. Nu vreau să încerc chiar așa de mult. Hai că dacă se mai întâmplă așa, o dată, de două ori, da, așa e, deși dacă îndur așa continuu toate episodul, vezi că nu e bine și nu știu. O să mai fie... Habar, nu știu cum să explic. Ok?
Scrieți voi în comentarii dacă intrați pe un live și cereți abonați și le cereți la toți prietenii să se aboneze la tine și chestiile astea, e trișat, adică serios acum. Intri pe un live de 1.000.000 de oameni și cer să se aboneze la tine. Bă, asta chiar e trișat, adică serios. Mai ales dacă îi faci cu aia de abone și tu la ei, adică, bă, chestia asta, după părerea mea, e trișat. Eu nu știu ce-i după părerea voastră, bineînțeles, nu știu. Mama, ce greu e să conduci pe aici, boss. Îți imaginezi că trebuia să fiu... Nu zic că era cu scărit pe acolo. Eu pe aici vreau să ajung, deși nu știam cum, știu. Cât de greu să conduce pe aici? Bă, dacă am trebuit, dar că nu s-o bate pe aici. Oh, mă, ce-am dat-o la mașina aia. Asta cu mașina mea e acolo. Ce? Urmări mașina aia. Pam, pam. După aia. Pam. Unde-i? Hai că s-a derutat un pic. Bă, ce faci? Să bag în sens. În contrasens. Să bag o mașină în contrasens ca să fac accident. Uite tirul. Bam! O să oprim tirul. Da, bă, și acum o să fac de acolo am încercat să mă dau de mai multe ori, deși nu cred că e de mine chestia asta. Trebuie să fii profesional gameplay la jocul ăsta, dacă vrei să termin. Acum nu știu dacă jocul se poate termina sau... Nu știu dacă ai poate mașină se poate termina, în fine. Așa, dacă vă întrebați de chestia e cam ora asta, da, și e mare. Eu, normal, la ora asta trebuia să fiu la școală, și dau, știți că acum dau aia de-a 8-a capacitate și, bine, nu dau cel real, deși îl dau pe ăla. Două pregătiri, să se pregătească pentru testul cel mare. Adică, na. What? În fine. Fix pe video s-au găsit ăsta de reclamă. Hai bă, că nu vă fac eu sponsorizare. Bum! Mamă, v-ați văzut cât de bine am picat. Asta înseamnă că tot mentir. Eu știu că pe aici, pe la țară, sunt o grămadă de tube. Și e și normal, pentru că pe la țară de ce... Nu cred că e normal. Bine, de fapt, sunt camioane, sunt fiuri, sunt camioane din alea normale. Ca să vă arăt. Și de măcar nu știu dacă există în jocul ăsta. Uite, ați văzut camionul ăla? Camionul acela. Ok? Ăla zice. Și mult joc astea, astea. Pentru că de azi vreau să încercăm ceva. Deci punem pauză. Să vedem ce mașină ne pică.
continuu. Acum nu mai avem gol. Hai să intrăm. Poate am deblocat o mașină. Lol. Ce aș vrea să mă uit la această reclamă? Oboresc. Uite ce mașini avem noi aici. Nu. Am o carte, nu. Am o carte. Asta ar fi mai ieftină, și eu asistente. Uite ce vă arătam. Din asta să facem. Lol, e tare că se văd asta, cum se văd. Lol. Le ștergem. Îi dăm așa și de aici. Întrebarea mea, ce e acolo? Vezi că se vede ceva, nu știu. Let's go. Uite, sunteți. Chestia asta chiar rezistă. Ar fi fain să fac saltul. Și de cât timp filmăm? Mamă, cred că a trebuit să mă opresc în curând. Hai că facem o schemă și o prins de clipă. Hai vedem dacă reușim să ajungem la 200 cu mașina asta. E foarte greu și să rezistă. I-am reușit-o, dar trebuie și eu mai reușit. Înspre aeroport. Încă îi băgăm. Merge, boss! Îi băgăm la 200. Durație... De sunteți. Vreau să fac așa și le... Wow. Adoră chestia asta. Cum mai este eu de aici? Simplu. Să vedem ce facem pe chestia asta. Pardon. Putem să scădem. Ce era? Acolo să stea o mașină din aia. Nu știu, una din aia de lux și... Bă, ar fi tare ca în locul ăsta să poți fura mașini. Să fie un fel de GTA, adică să poți să derajezi de mașini și să fie așa, în părți așa, nu mai poți să poți stai numai aici, să poți sta numai în această mașină, cum numai în mașină să poți avea vederea asta, tot poți. Bine, să poți avea ce vedere, să fie un fel de GTA, să ai arme, să schimbe chestii, să furi mașini, să fie oameni, să fie player. Că jocul ăsta cred că ar avea un mare potențial dacă ar face chestia asta. Da, asta e părerea mea acum, ok? E părerea mea. Cred că la unii vor în jocurile cu arme să fie fix invers, să fie mai și mașini. Să vrea să fie și mașini și să fie, nu știu, acum chiar nu știu părerile voastre. Asta cred că a fost episodul de azi, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul like, nu uitați să ne vedem data viitoare, pa!